Campania de vaccinare antipneumococică pentru copiii cu vârste cuprinse între 1 și 5 ani este programată să înceapă în luna septembrie, când este prevăzută livrarea unei cantități de peste 477.000 de doze de vaccin pneumococic, conjugat cu 13 valențe. Noul vaccin va ajuta la protecția împotriva celor mai des întâlnite 13 tulpini de pneumococ, responsabile de peste 90% din cazurile de boli pneumococice invazive în România. Vaccinul se administrează copiilor în mod gratuit, conform schemei de vaccinare în cabinetul medicului de familie. Afișarea primelor rezultate la BAC 2017, sesiunea august, a avut loc astăzi, 1 septembrie, iar elevii nemulțumiți de note pot depune contestații până la ora 20. Rezultatele obținute de elevii olteni la cea de-a doua sesiune a examenului de BAC au fost afișate. Lucrurile nu sunt deloc pozitive în ceea ce îi privește pe elevii olteni, doar 27,92% dintre aceștia reușind să promoveze examenul. Potrivit site-ului oficial al Ministerului Educației, cea mai mare medie obținută de un elev oltean la această sesiune este 8,65. Performanța a fost reușită de o elevă a Colegiului Național Vocațional Nicolae Titulescu. Între 2 și 5 septembrie vor fi rezolvate contestațiile, iar pe data de 6 septembrie vor fi afișate rezultatele finale. Ministerul Educației a stabilit structura anului școlar 2017-2018. Semestrul 1 are 19 săptămâni dispuse în perioada 11 septembrie 2017-2 februarie 2018. Cursurile încep luni 11 septembrie 2017 și se încheie vineri 22 decembrie. În perioada 28 octombrie-5 noiembrie 2017, clasele din învățământul primar și grupele din învățământul preșcolar sunt în vacanță. Vacanța de iarnă începe pe 23 decembrie 2017 până pe 7 ianuarie 2018. Cursurile se reiau luni 8 ianuarie 2018 până vineri 2 februarie 2018. Semestrul al doilea are 17 săptămâni dispuse în perioada 12 februarie 2018-22 iunie 2018. Astăzi, 1 septembrie, se împlinesc 124 de ani de la înființarea jandarmeriei rurale în România, zi cu o profundă semnificație pentru jandarmeria română. Inspectoratul de jandarm județean Olt a marcat această zi de referință din istoria jandarmeriei prin organizarea unui simpozion cu tema Jandarmeria rurală, 124 de ani de la înființare, în cadrul căruia au fost prezentate materiale documentare privind istoricul, organizarea și rolul structurilor rurale de jandarmi. De la înființare și până în 1949, când a fost desfințată, instituția jandarmeriei rurale a cunoscut transformări și evoluții, dar în esență a răspuns necesităților societății de a avea o forță de poliție în mediul rural, unde trăia 80% din populația țării. Weekendul vine cu vreme frumoasă pe litoral, însă la munte temperaturile scad de la o zi la alta. Sâmbătă va fi cald, dar va începe să se noreze temporar și vor cădea averse însoțite de descărcări electrice și intensificări de vânt de scurtă durată în Carpații Occidental și nordul Carpaților Oriental, pe arii mai restrânse și în rest. Izolat, cantitățile de apă vor fi însemnate și va cădea și grindină. Duminică, vreme instabilă la munte, averse, descărcări electrice, izolat, grindină și intensificări de vânt. Din aceste motive, temperaturile scad față de sâmbătă.